Avem o țară unde au stăpânit odată vitejii taci bărbați de muritori, și unde stau de veacuri la oaltă izvoare mări și munți cu fruntea în țări. Avem troițe sfinte, altare și icoane și candeleac cu mii de pâlpâiri. Avem atâtea lacrimi și clicoane, că ne e plin pământul de martiri. Avem la purna sfânt și viu cu Duhul, pe cel ce-a stat ortodoxiei sfânt, și azi le vom chema să frângă apusul, va răsturna și veacul de pământ. Avem pe Brâncoveanu pildă tare, că pruncii lui sub sabie